Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra roșie. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, piatra galbenă. Hai să vedem, dragii mei, ce mesaje are tarotul pentru numărul 1. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă dorești și tu astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem așadar mesaje din partea tarotului pentru numărul 1. Ce trebuie voi să știți? Hai să vedem. Numărul 1. Ok. În momentul de față, văd aici că ai avut o discuție sau vei avea o discuție cu o persoană foarte dragă ție. Poate să fie o discuție în legătură cu o invitație pe care cineva ți-o adresează sau o invitație pe care tu o adresezi unei persoane. Pentru tine avem mesajul să nu disperi. Da, să nu disperi pentru că aici văd eu că apare acea lumină de la capătul tunelului. Poate să fie deschiderea unei perioade în care viața ta pur și simplu se luminează. Se pot întâmpla mici mari minuni. Hai să vedem. Uite, să nu disperi. Aici mi apare o pagubă, dar ți se zice clar să nu disperi, să te deschizi. Pentru că pierderea asta, da, problema asta, este benefică pentru tine. E ceva negativ acolo care trebuie lăsat în urmă. Hai să vedem. Uite, e o pagubă, dar e cu un noroc. Da? E un noroc. Ceva se sparge aici, ceva se rupe, zic eu. Pentru casa ta avem un noroc mare, deci se pare că ceva se rezolvă pe neașteptate. Văd un moment în care te vei bucura foarte mult de o informație care vine către tine. Hai să vedem ce e cu mesajul acesta. Are legătură cu un bărbat matur sau cu un bărbat mai în vârstă. Persoana asta să știi că îți aduce foarte mult noroc sau ai un noroc în legătură cu persoana asta. Uite, primești o veste bună. Și are legătură cu niște intrigi între femei sau cu o situație care nu este foarte clară. Da? Ca și cum norocul tău vine prin persoana asta, norocul tău vine poate chiar prin această stare de indecizie pe care persoana asta o are. Hai să vedem mai departe. În curând o bucurie mare. Uite, ceva foarte frumos pentru sufletul tău, o veste extraordinar de bună văd eu aici, ceva care îți umple sufletul cu bucurie. Hai! Da, pisica vrea atenție. N-am ce să fac. O să stea aici cu noi. Hai să vedem ce se întâmplă în curând. Ce-i cu bucuria? Uite, e o bucurie care are legătură cu o veste mai puțin plăcută. Sau cineva primește o veste mai puțin plăcută. Și poate chestia asta te bucură. Nu știu. E o bucurie în legătură cu o persoană vicleană. E ca și cum cineva aici primește ceea ce merită. Și e ciudat, na, pe tine te cam bucură chestia asta. Da? Poate avea legătură cu ceva ce tu ai planificat de foarte mult timp. Da? Și văd că, uite, vei reuși ce gândești în legătură cu un bărbat mai tânăr sau în legătură cu o călătorie îndepărtată. În viitor avem un noroc neașteptat pentru tine. Mergi undeva și ai parte de o bucurie. O surpriză în viitor.
Hai să vedem ce cu surpriza asta. Bun, un noroc neașteptat, o surpriză foarte mare legată de o companie plăcută. Deci, poate este ceva legat de o întâlnire pe care o vei avea cu o persoană dragă ție sau poate să fie ceva care are legătură cu o persoană cu care tu te înțelegi bine. Da? Proces și judecată. Deci e o hotărâre importantă aici pe care cineva o ia și care te va surprinde. Ce nu știi tu cu unie relație? Se pare că tu nu știi aici fie despre existența unei relații, faptul că cineva se află într-o relație, sau nu știi faptul că cineva aici se concentrează pe un contract, pe o înțelegere. Ia să vedem. Uite, niște noutăți plăcute la o zi plăcută. Deci, ce nu știi tu este că, uite, urmează să primești niște vești foarte bune în legătură cu o relație. Veștile astea apar undeva pe la amiază sau undeva la o zi sfântă, la o zi mare sau într-o perioadă importantă. Poate nu știi faptul că, nu știu, ori un cuplu din viața ta se pregătește de o petrecere. Da? Dar uite, tot mi apare iar bărbatul ăsta tânăr și drumul lung. Deci poate e cineva de la distanță sau poate este vorba despre un plan pe care cineva și l-a făcut cu tine. Pe neașteptate, bani puțin și supărare. Pe neașteptate ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine. Sau pe neașteptate intri în contact cu o persoană puțin supărată, cineva care stă singur sau singură. Musafiri, da? Uite, pe neașteptate poate îți vine cineva în vizită și îți spune că nu se simte bine sau că are niște probleme. O bucurie de departe, o dragoste sinceră avem aici, un proces și o judecată și o schimbare. E ca și cum cineva își schimbă planurile deodată. Dar pentru tine e cu realizarea dorințelor chestia asta. Adică este ceva foarte benefic pentru sufletul tău. Ce o să te mire? Lacrimi. Deci o să rămâi surprins de lacrimile unei persoane. Ia să vedem. Care, uite, au legătură cu o hotărâre, un verdict, un proces și o judecată și o veste bună. Da? O veste bună. O veste bună care apare în legătură cu o situație care pe tine te-a supărat, poate să fie. Hai să vedem despre ce este vorba. Hai să începem aici cu ce nu știi tu. E ceva legat de o relație, de o petrecere, de intențiile unei persoane, poate, în legătură cu tine. Ia să vedem. Tu nu știi despre o victorie, despre o bucurie pe care cineva o are. Sau un loc public, un loc cunoscut. Poate e cineva care are gânduri de căsătorie cu tine, care are gânduri serioase și uite, se interesează aici, vrea să afle mai multe lucruri. Împărăteasă. Da? Poate e ceva legat de o femeie cu 2 copii. Mai văd o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Cineva care vrea, da, să fie într-o relație stabilă, serioasă și e cineva care pregătește, da, ceva anume aici. Hai să vedem în continuare. Dar are legătură, uite, cu o eliberare karmică, cu o bucurie foarte mare. Ce nu știi tu? Hai să vedem ce nu știi tu. Ce nu știi pe neașteptat. Trebuie să clarificăm puțin. Ce-s cu musafirii ăștia? Pe neașteptate, văd o persoană aici, poate cineva din zodia Balanță sau cineva care are de luat o hotărâre, care îți vine în vizită și e ca și cum nu știe cum să-ți spună, este teamă de ceva anume.
Este teamă de o discuție, este teamă de o situație. Și ce o să te mire? Hai să vedem. Nebunul, deci o să rămâi surprins de reacția unei persoane. Nebunul aici reprezintă adevăr, reprezintă, uite, și roata destinului. Ia. Da, e clar vorba despre un noroc foarte mare pe care tu îl vei avea. Și acest aspect, să știi că te surprinde extraordinar de mult. Poate avea legătură cu un copil, cu un nou început, poate cu o persoană care se comportă într-un mod imatur. Aici poate să vină surpriza. Surpriza are legătură cu munca, da? Cu un nou proiect sau cu un ajutor pe care îl ai. Dar văd eu că are legătură cu o bucurie extraordinar de mare, în legătură cu o sumă de bani, în legătură cu familia ta. Pur și simplu aici vei rămâne extrem de surprins cât de bine se așează lucrurile. Mai văd o legătură cu zodia Gemeni, Fecioară, Taur, Capricorn. Are legătură cu o situație care este incertă, o situație care, să zic așa, tu nu mai știi încotro merge și vrei să lași lucrurile de la sine. Hai să vedem îngerii ce zic. Cineva aici care vrea să-și manifeste adevăratele sale intenții, mai văd. Multe mesaje. E o chimie, o atracție aici. Uite, cineva se întoarce din trecutul tău. Da? Cineva care îți cere să ai iar încredere în el sau în ea. Aici tu vei rămâne surprins de o discuție pe care o vei avea cu o persoană. Este o veste bună pentru tine, dar în același timp te va sensibiliza foarte mult. Să vedem, în general, un mesaj. Avem 17 și 17 minute cu următoarele mesaje. Magnetism, iubire, abundență. Foarte frumos. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături, iar dacă doriți o astfel de citire, găsiți oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Vă mulțumesc pentru atenție, vă transmit multe gânduri bune și să ne revedem cu bine și data viitoare sau să ne revedem cu bine și la numărul 2, dacă sunteți curioși. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra roșie. Hai să vedem pentru voi ce mesaje are tarotul pentru această perioadă. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă dorești și tu o astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem, dragii mei, numărul 2. Ia uite, o bucurie de departe, da? De la un bărbat matur. Poate aștepți o veste și vine vestea. Hai să vedem. Numărul 2, piatra roșie. Bun, a început citirea. Și o persoană foarte sensibilă, cel puțin în acest moment. Bun. Văd aici o persoană, poate un prieten puțin agitat, gelos, e cineva care are așa o stare de spirit mai puțin plăcută, poate în acest moment, da? Poate nu e ceva definitiv. Pentru tine, o femeie în vârstă, se pare că cineva urmează să-ți dea o veste. Fie este vorba despre o persoană pe care tu o respecti foarte mult, fie aici este un moment de maturizare al tău. Da? E un moment în care începi să vezi lucrurile mult mai clar. Hai să vedem despre ce e vorba. Bani mulți. Ia uite, primești o veste în legătură cu niște bani mulți și e cu bucurie mare pentru tine.
Ia să vedem. Cu ce are legătură? Uite, cu o problemă, da? Poate știu eu, afli de o persoană care are niște probleme, da? Pe de altă parte, văd că în acest moment e ca și cum te simți bine din punct de vedere financiar, dar poate sufletul tău nu este chiar la un nivel înalt. Ia să vedem. Ia uite. E ceva legat de o relație care nu îți place, de un contract, de o colaborare, ceva e ciudat aici. Pentru casa ta avem o zi plăcută. Deci undeva pe la amiază primești niște vești bune sau poate pur și simplu te bucuri de viața ta, ai liniște în casă, în suflet. E ceva, uite, legat de un bărbat matur aici. Da? E ceva legat de un bărbat matur. Este un bărbat în privința căruia tu nu prea știi ce să mai crezi. Da? Sau poate avea legătură și cu o discuție între femei sau cu o mică ceartă, agitație care apare aici într-o zi plăcută sau undeva pe la amiază. În curând, o surpriză, ia uite, în curând cineva vine către tine cu o surpriză foarte mare, cu o bucurie foarte mare. Ia să vedem despre ce e vorba. Este o bucurie foarte mare de la o persoană plăcută sufletului tău, deci este o persoană alături de care tu te simți bine, poate să fie cineva dulce, iubitor, sensibil și are legătură cu un proces și o judecată sau cu un verdict, o hotărâre. Și o să rămâi surprins sau surprinsă. Poate te întâlnești cu cineva pe neașteptate. Ce urmează în viitor? O persoană vicleană, deci e o persoană poate inteligentă, cineva care are niște planuri, niște strategii. Poate este cineva care și-a urmărit interesul în legătură cu tine. Și vede aici faptul că ești lăudat, onorat undeva. Deci în viitor aici tu vei fi lăudat, vei fi onorat, vei fi foarte bine susținut și e o persoană aici care nu prea se bucură, ca să zic așa. Ce nu știi tu, e un noroc foarte mare pe care îl ai. Hai să vedem ce-i cu norocul. Are legătură cu o persoană puțin geloasă. Da. Ce nu știi tu este că cineva e puțin gelos, înlăcrimat aici, fie în legătură cu succesul tău, fie în legătură cu bucuria ta, fie pur și simplu este o persoană aici care îi place foarte mult să riște, da? Și persoana asta e cam supărată. Deci e un noroc foarte, foarte mare aici, noroc de care tu încă nu știi. Pe neașteptate te vorbește cineva de bine. Afli că niște prieteni vorbesc frumos despre tine. Afli că ceilalți te văd foarte bine, te văd într-o lumină frumoasă. Deci, pe neașteptate e o bucurie mare aici care apare pentru tine, legată de un loc nou, de o firmă, o bucurie mare legată de o casă străină. Și ce o să te mire? Musafiri. Poate ești invitat undeva sau îți vine cineva în vizită. Mergi undeva, ca și cum ai fi un musafir. Ia să vedem. Ia uite, o tranziție, o schimbare.
Deci, cineva care îți vine în vizită și de aici se schimbă radical lucrurile. Realizarea dorințelor și o bucurie mică. Deci, ce o să te mire este că lucrurile aici încep să se schimbe. Da? Poate să fie ceva care te bucură, da? Și te bucuri precum un copil, sau poate avea legătură pentru alții dintre voi cu o veste de final. Uite, afli de un final, afli de o hotărâre. Hai să vedem ce nu știi tu aici cu persoana asta. E foarte ciudată energia. Poate e ceva legat de bani. Poate are legătură cu un copil, cu un suflet pereche, ce nu știi tu, persoana asta care e geloasă, înlăcrimată, riscă. Sau poate e ceva legat de o persoană din trecutul tău. Nu știi că ceva s-a încheiat, ceva s-a terminat. Poate o legătură cu un scorpion. O ceartă, o discuție pe care cineva a avut-o aici. Și cineva care nu e deschis în fața acestui final, cineva care nu vrea să accepte. Hai să vedem pe neașteptate. Pe neașteptate a ieșit 7 de bâte. Uite, pe neașteptate, văd aici că tu vei lua atitudine în legătură cu o situație sau cineva ia atitudine. E ca și cum pe neașteptate cineva îți spune că ești un luptător, ești o luptătoare, ai reușit să ajungi undeva sus, reușești să dai exemplu celorlalți. E o veste bună aici care apare, legată de bani sau legată de un loc scump sau de ceva care costă mult. Poate să fie vorba despre o casă, o mașină, un cadou. Și văd aici cineva care face un drum și e ca și cum poate tu vrei să faci un drum undeva, să stai singur, să te relaxezi, să te liniștești sau cuiva îi pare rău de acest drum. Da? Regele de spade, deci este o persoană care suferă aici, care o să-ți declare chestia asta. Hai să vedem ce o să te mire. Justiția, ok, deci o să rămâi surprins aici. 3 arcane majore. În primul rând, văd o legătură cu zodia pești, zodia balanță, dar aș merge eu pe ideea că vei rămâne surprins sau surprinsă de hotărârea unei femei. Da? O să rămâi foarte surprins de... Ok? O să rămâi foarte surprins de o discuție fermă, o discuție sinceră. Cineva care este pus în fața unei alegeri. Nu știu, e ca și cum te întâlnești cu cineva fără să vrei sau ai o discuție cu o persoană și afli niște lucruri. Uite, o să te mire asul ăsta de bâte, deci vei rămâne surprins aici de o bucurie pe care o vei avea, o speranță foarte mare, văd eu, îndrăgostiții, deci e o situație veche, da? Veche care abia acum se rezolvă, e ca și cum abia acum se face lumină. Hai să vedem îngerii ce zic. Îngerii vorbesc despre o transformare și despre a vedea adevărul în această situație. Foarte frumos. Deci, acestea sunt mesajele. Poate persoana asta care fierbe aici, uite, separare. Unii puteți să aflați de o separare sau de un final.
Și îngerii zic așa că iubirea ne învață foarte multe lecții. Da? Probabil aici este ceva ce nu a fost construit pe o fundație stabilă, da? Solidă. Și cu siguranță din acest motiv lucrurile se cam dărâmă, văd eu. Da? Cineva nu a fost sincer sau cineva n-a construit ceva pe o bază stabilă, solidă. Avem 13 și 13 minute, metamorfoză, succes, renaștere. Poate avea legătură cu zona profesională, cu viața ta privată, cu sufletul tău. Și apoi avem ora 20 și 20, libertate și din nou cuvântul renaștere, reinventare. Ceva renaște, ceva se reinventează aici. Da? Mai vreau un ultim mesaj pentru ce nu știi tu aici, că e foarte ciudat. Cineva care, știu eu, da, uite, are legătură cu o persoană care, din nou, uite, nu vrea să renunțe la un final, da? Nu vrea să accepte un final, nu vrea să accepte să renunțe. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături și dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să-mi lași un comentariu, m-ar ajuta foarte mult. De asemenea, îți mulțumesc pentru că distribui aceste videoclipuri, contează foarte mult pentru mine și acestea fiind spuse, te îmbrățișez cu drag, îți transmit multe gânduri bune și să ne revedem cu bine și data viitoare.